Salut tuturor! Rusu Florin Adrian este numele meu și astăzi am să vă prezint un MacBook de 13 care a venit cu 4 GB de RAM din fabrică și o să-i facem un upgrade micuț la memorie. Este foarte greu. Tot ce trebuie pentru început este să alegi o suprafață fină pentru laptop, un prosop, un burete și totul este ok pentru a nu zgâria suprafața laptopului. Ok, alege o șurubelniță potrivită, așa, pentru a nu distruge capetele șurubelor. Așa, localizezi șuruburile care unde sunt. Eu am scos șuruburile și acum ridic capacul. Se vede, trebuie să curățat și terminat. Așa, ăsta ar fi laptopul ca să spun. Pentru început, prima mișcare pe care o fac eu în momentul ăsta este să scot mufa de alimentare, pentru că protejăm laptopul, că nu cumva producem cursul placă, să nu creăm șoc. E mai bine să scoatem mufa de alimentare. Am mai de asta, eu asta fac tot timpul. Scot mufa de alimentare pentru a mă asigura că totul este ok. Am scos mufa de alimentare și atunci pot să scot liniștit modulele RAM care vreau să le schimb. Pur și simplu e singure, nu trebuie să tragi ele. Adică, în cazul nostru, cele de 2 GB de RAM și sunt mici. Am ales de la Timetec două module 8 cu 8. Introducerea lor este foarte simplă, trebuie doar să te asiguri că au intrat în acea mufă. Primul modul este intrat, al doilea modul nici măcar nu mai creează o rezistență ceva sau impediment. Totul e perfect, memoria este ok. Numai că la acest laptop aș vrea să încerc să găsesc o șurubeliță potrivită pentru a-i curăța și coolerul, care mi se pare foarte murdar. Doar că trebuie o șurubeliță potrivită pentru aceste șuruburi.
găsit și le-am desfăcut. Și el mai ține. Așa. Aici. Ok. O să-l curăț pe periuță. Are ceva mizerie. Da? Pe o parte și pe alta. În acest moment am revenit după ce l-am curățat. Arată impecabil. Nu mai are mizerie. Ok. Am curățat și radiatorul. Totul este perfect. Am curățat și capacul. E totul ok. Ok, am pus mufă la ventilator. Șurubelul. Celelalte. Ok. Ventilatorul e pus, tot e pus, tot e perfect. Abia acum pot să pun memoriile bine, să nu dau peste ele. Le-am protejat. Ok, punem mufa la baterie, alimentarea. Așa, că după aia dacă îl închizi trezești că nu pornește și te întrebi ce are. Trebuie să-l deschizi din nou. Ok. Aici avem Caddy cu un HDD. Aici avem SSD-ul, care nu e foarte mare, dar pentru el este ok. Este un MacBook de 13, MacBook Pro de 13. Nu foarte nou, nu e foarte avion ca să zic așa, dar ăsta este un upgrade foarte bun pentru el. Capacul am curățat, totul este perfect. Ne asigurăm că șuruburile mari intră unde trebuie. Nu că ai fi putut să pui un șurub mare într-o altă găurică. Toate vin la locul lor. Cu șurubelnița potrivită o să înșurubăm la loc toate șuruburile. Ok. De data asta am ales o șurubelniță micuță pentru că
Este micuță în capăt și mă ajută foarte mult. Șuruburile sunt foarte mici în general la Apple și atunci îți trebuie șurubenul potrivită pentru a nu zgâria șuruburile. În stilul ăsta nici nu lași semne, totul este perfect. Am schimbat memoria, totul este absolut impecabil. Nu e foarte greu. Șuruburile au fost strânse, verificăm, totul e ok. Hai să-l și pornim să vedem ce zice. Ar trebui să și meargă, nu? A pornit, asta înseamnă că a pornit cu 16 giga. Asta e tot ce contează. Să-l văd că pornește cu 16 giga. Deja upgrade-ul a fost făcut și totul este ok. About this Mac în momentul ăsta nu-mi dau eu seama cum aș putea. Cred că așa aș putea cel mai bine. 16 giga de RAM. E ok pentru un Mac din 2011. Vă mulțumesc pentru că v-ați uitat la video meu. Rusu Florin Adrian sunt eu și mi-a făcut plăcere să vă prezint acest video. Canalul mi-aparține, videourile mi-aparțin și vă invit să le vedeți și pe celelalte. Vă salut! Pe data viitoare!